Aici am un model care mereu face lifting, mereu. Și vreau să testez și să găsesc o variantă în care la ea să nu mai facă niciodată lifting. Așa că o să avem o serie numai cu unghiile ei, sincer. Deci, nu pot să vă explic ce am combinat aici. Am pus primer fără primer, alte baze, încă o bază de la alt brand, să testez aderența în mai multe feluri. Aici am pus-o într-un strat semi, așa, pensulat și aici am pus-o într-un strat mai gros, cum vedeți, la rusoaice, să vedem dacă pentru placa ei unghială este nevoie așa de un strat un pic mai gros ca să ofere aderență, pentru că face lifting cu orice gel i-am pus, adică nu rău, el și folosește mult, dar aș vrea totuși să ajungem la o aderență exagerat de bună. Și am pus un acrigel foarte drăguț, galben, pentru că o să facem degradé și o să-i pun două tipuri de geluri. Adică o să-i pun la o mână bază rubber ca și Apex, la o mână un gel lichid, ca să vedem aderența care o să fie treaba și dacă are sens să ne dăm seama de acest lucru. Am fix față de manicurist acum, șterg unghiile și facem și curățele în academie, că mâine începem curs bază 1 și trebuie să fie curat, așa că, Doamne... Cam așa arată. Treceți peste aspirator, da? Le-am pilit, le-am făcut frumos cu acrigel. Hai să le facem Apex-ul. Și cam așa arată degradeu. Aici am folosit o bază rubber. O să aflați voi ce fel de bază rubber. Îmi place cum arată, dar mă interesează să văd rezistența și o să... Și am terminat. Am pus iar pigment, da? Același pigment glaze. De desubt se vede un pic că este baby boomer cu galben. Și o să vedem cum rezistă. Doamne, dar ce-mi place cum strălucește. Voi vedeți un pic cum strălucește pigmentul ăsta și de la reflexiile de pe perete. Iubesc, ador.